Bună ziua, sunt Andreea Pruneanu și astăzi continuăm cu o nouă lecție din cadrul cursului Pregătirea unghiei naturale și anume pregătirea unghiei naturale atunci când facem întreținere. Dacă ai ratat prima lecție, nu e nicio problemă, o poți vedea aici. În lecția de astăzi vă voi prezenta îndepărtarea produsului vechi cu freza electrică, precum și pregătirea unghiei naturale. Iar dacă rămâneți cu noi până la final, v-am pregătit și o mică surpriză. Ca să vă explic mai bine și să înțelegeți mai bine ce urmează să facem, m-am gândit să vă exemplific printr-un desen poziționarea și zonele de lucru cu care vom face îndepărtarea. Am reprezentat aici bitul, pe care îl voi împărți în 3 părți. Vom avea zona de mijloc, mai exact burtica. Vom avea această zonă până în vârf și zona vârfului. Presupunem că aici este unghia crescută, materialul vechi, iar această zonă pe care o fac acum cu galben, bineînțeles că o vom îndepărta cu această zonă a bitului. Mai departe, cu zona verde a bitului, venim în această zonă. Iar partea ce ne-a mai rămas, o vom face cu zona roșie. Atunci când vom lucra cu zona galbenă, freza se va mișca de sus în jos. Atunci când lucrăm cu zona verde, freza va merge de la dreapta spre stânga. Iar când lucrăm pe zona roșie, de asemenea de la dreapta spre stânga. Și acum, haideți să vedem ce înseamnă asta pe unghie. Voi lucra cu capătul de freză NEM și voi lucra la turații maxime și anume 35 de mii. Respectând desenul, urmează să îndepărtăm unghia. Astfel, cu burtica vom îndepărta mai întâi partea galbenă. Mai apoi, cu partea verde, urmează următoarea zonă. Iar cu partea roșie îndepărtăm ultima zonă. Avem grijă atunci când folosim freza să o folosim doar pe produs, nu și pe placa unghială. Este indicat atunci când îndepărtăm produsul să lăsăm în proporție de 20% produs pe unghie pentru a fi mai rezistentă. Mai departe voi da forma unghiei naturale și voi îndepărta luciul acesteia folosind pila Long Lasting 100x150. Voi scurta unghia la lungimea dorită și îi voi da formă. Mai departe, voi netezi suprafața și voi mătui placa unghială. Din nou, folosesc partea fină a pilei iar ca să vă dați seama mai ușor care este partea fină, mereu aceasta este partea cu scrisul. Cum vă spuneam, pentru împingerea cuticulei putem folosi și bețișorul de trandafir. Începem stilizarea cuticulei prin împingerea ei. A sosit momentul pentru un nou concurs. Lasă-ne un comentariu cu ce ai vrea să vezi mai departe și poți câștiga un premiu surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată tot aici în comentarii peste o săptămână. Mai departe, voi desprinde cuticula de placa unghială folosind freza electrică și capătul 152 Flame. Voi folosi freza la turații cuprinse între 15 și 20 de mii, iar pentru început voi începe de la dreapta spre stânga cu freza setată pe forward.
Iar în continuare, voi merge de la stânga spre dreapta cu freza setată pe rewind. Următorul pas este să înlăturăm cuticula folosind forfecuța Cupio Pro 18. Folosind doar vârful forfecuței, vom tăia ușor de la dreapta spre stânga. Din nou încercăm pe cât posibil să o tăiem dintr-o singură mișcare. Se observă că pielea în jurul cuticulei nu este foarte uscată, așadar vom putea sări peste capătul diamantat 65125 și putem doar să-l ustruim cu 616K. Acest capăt îl folosim la maxim 10.000 de rotații pe minut și doar pe piele, nu și pe placa unghială. Urmează să aplicăm soluțiile de pregătire după cum urmează: Nail Prep și Nail Bonder. Prima soluție de pregătire pe care o vom aplica este Nail Prep. Acesta este un dehidrator și trebuie să-l aplicăm din abundență pe toată suprafața unghiei și putem aplica și pe piele. Când unghia a devenit mată și albicioasă, putem trece la următoarea soluție de pregătire. Urmează Nail Bonder, pe care, așa cum ați aflat în prima lecție, îl vom aplica în strat subțire și doar pe placa unghială, fără ca să atingem pielea. Pentru o aderență foarte bună avem nevoie și un gel de bază. În cazul acesta eu voi folosi Gum Base-ul, o bază pentru ojă semipermanentă, pe care o voi aplica în strat subțire. Atunci când aplicăm gelul de bază, este foarte important ca nu cumva să atingem faldurile laterale sau zona cuticulei. După care urmează să polimerizăm 1 minut la lampa LED sau 2 minute la o lampă UV. Aceasta a fost cea de-a doua lecție din cadrul cursului Pregătirea unghiei naturale. Dacă ți-a plăcut, lasă un like și un share și ca să afli de fiecare dată când postăm, nu uita să pornești notificările. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine și ne revedem într-un nou episod.